Dacă am văzut până acum unde am dorit să ne ajungem și unde ar trebui să ajungem, vă propun ca în câteva minute să vedem unde ne situăm. Poate este forțată această punere a semnului de egalitate între cele două sintagme, respectarea legalității versus calitate. Însă, cred că sunteți de acord cu mine că respectarea legalității este o condiție esențială și obligatorie pentru a atinge un nivel de calitate. Și în cifrele vreau să fundamentez acest aspect. Precizez faptul că voi face referire la o situație statistică la nivelul de lunii decembrie, deci sfârșitul anului 2014. Încă nu avem cifrele la nivelul semestrului, suntem în curs de procesare de colectare. Se referă strict la pe servicii de bază, deci nu am luat în considerare serviciile de tehnică de securitate. După cum observați, undeva cifra s-a stabilizat la 1000, în jur de 1300, aveam 1340 de societăți. Citesc aici faptul că o chestiune care e destul de importantă, practic 200, cam 200, în jur de 250 de societăți sunt nou venite pe piață. Nou venite, poate între ghilimele să spun, că în mare parte lor sunt persoane care au fost implicate, au închis ATT-ul, să fim mai direct. Lucru care trebuie să ne dea de gândit. Deci 250 de firme, absolut în fiecare an, intră pe această piață. Evident că se închid, dacă ne-am stabilizat aici, se închid alte 250 sau chiar mai multe. Aveam asigurate, societățile specializate asigurau la sfârșitul anului 2014 119.000 de obiective. Un total de agenți angajați 102.674. Aici aș scoate în evidență o cifră. E vorba de folosirea de, și mai devreme antevorbitorii au spus în evidență necesitatea experienței, muncă și circa aproape un procent de 5%, după cum vedeți, 4.830, sunt în curs de calificare. Deci oameni care nu au de cunoștințe pe domeniu, în schimb, sunt introduși în dispozitive de bază care, evident, nu au pus să aducă performanță. Cifra poate nu este mare. În schimb, gândiți-vă că o poziție, sau măcar dacă nu avem o apreciere pe acest segment, dacă, evident, sunt măcar alese posturile nu așa de dificile în care să alocăm, să atribuim acești oameni. Ar fi bucurătos să întâmple așa. Personal nu sunt convins de acest aspect. Evident că va trebui să umblăm la chestiunea asta. A fost o îmbunătățire considerată la momentul 2010, când s-a introdus această derogare în lege, permisiunea de a da posibilitatea prestatorului să deschidă foarte repede sau la preluarea unor obiective, nu erau, să zic, nu era suficientă forță de muncă. În schimb, au fost ani în care chiar s-a abuzat de această clauză. Părerea mea personală este că nu trebuie să mai lăsăm, nu creează performanță și cred că e momentul să închidem această excepție. Vreau să mai arăt un singur lucru, că ponderea societăților 927 sunt societăți micuțe. Deci, vedeți, până într-o 100 de angajați. Celelalte 250, 100 sau 100 fără activitate. Probabil din cele noi. Nu e sigur. Ce vreau să spun? Putem considera prin extrapolare că majoritatea problemelor, sunt și excepții, ne le-a arătat acum realitatea, provin de aici, de la firmele mici. Dacă 900 de firme, asta înseamnă undeva la 70%, și o să vedem problemele care, constatările, de fapt, ale poliției, e clar că acolo ne duce cu gândul că cele mai multe dintre problemele creează aceste societăți mici. Cum am găsit o soluție de dezvoltare a lucrurilor, nu știu, va trebui să ne gândim, să
avansăm unele propuneri. În continuare, am reliefat aici situația privirea la încălcarea legii și, în special, e vorba de răspunderea de natură penală. Dacă constatările cu privire la efectuarea de servicii fără licență s-au redus, deci au fost anul 2014 sau nivelul anului 2014 în jur de 59 de constatări, e vorba evident că înțelegeți că sunt doar cele descoperite, asta nu înseamnă că sunt chiar toate. Totuși se remarcă aici și se constată o reducere. Media era undeva la 200 de descoperiri de infracțiuni fără servicii fără licență. Anul trecut s-au reușit să soluționeze 440 de dosare. Evident că sunt dosare vechi, mai mult de un an de zile, care au fost în curs de soluționare și mă refer, în general, majoritatea sunt pe articolul 59, pe practici deci, fără licență. Mai avem un lucru, circa 166 de dosare. Încă un aspect care trebuie să ne dea de gândit e acela că avem deja agenți de securitate care sunt implicați în infracțiuni specifice, exact acolo unde nu ne-am dorit să fie tentați să intre în complicitate și, evident, majoritatea sunt complicitate la furt și reprezintă încă o pondere, nu am exactă, dar sunt destul de multe situații și de portare abuzivă. Păi, considerând asta, e clar că carențele de instruire, pregătire profesionale, de fapt, astea sunt consecințele unor carențe de pregătire profesională sau pregătire ulterioară continuă. Necunoașterea generează multe intervenții care, de fapt, sunt abuzive. Din punct de vedere al răspunderii contravenționale, vreau să vă arăt că sunt multe sancțiuni contravenționale raportate și la contracte, la obiective și la personal. Dacă la nivel național Poliția Română constată în jur de 16.700 contravenții, deci încălcări ale legii 333, 9.000, deci peste jumătate, se reflectă în serviciile de bază. Cred că este destul de mult. Și după cum observați, la fel o ordine semnată se regăsesc în sfera, sau sunt incidente, au fost incidente agenților de securitate, în jur de 5.000. Deci conducătorii nu sunt prea bine poziționați, 1.400. Totuși, vedeți că beneficiarii se situează peste conducători, peste prestatori. Din punct de vedere, la fel, repet, se referă la servicii de bază. Toate aceste constatări au fost evidențiate, constatate prin controle, în jur de 1.300 de controle la sedii sau la 31.000 la obiective. De asemenea, mai au fost fapte grave, deci e vorba de contravenții repetate, au fost retrase atestate pentru 152 persoane, calitate de agent, nu mai pot profesa serviciile de bază. Am încercat să identific, pornind de la aceste cifre și de la, evident, constatările, deficiențele constatate în recursul procurorilor, ar trebui să încercăm pe mai multe paliere să reglăm și să îmbunătățim lucrurile. Cred că, pe primul loc, părerea personală este că legislația este insuficientă pentru combaterea practicilor incorecte. Mai mult de atât, vreau să vă spun că am studiat recent, m-am uitat pe legea concurenței neloiale și am observat unele chestiuni care nu mi se par
suficiente sau bine statuate. Și ponderea legii se reflectă prin o concurență neloială în sensul aranjamentelor de monopol, de parte de aranjamente să forțeze lucrurile și nu se înțelege concurența neloială și aceste practici de dumping, aceste prețuri incorrecte. Acum, spre informarea dumneavoastră, cred că aveți și trebuie să interveniți inclusiv pe federație, prin organizații, se află un lucru. Probabil va fi pusă și pe transparență, că trebuie să facă această etapă. Se modifică, este propus o ordonanță de modificare a legii concurenței neloiale. Noi am făcut și niște propuneri în sensul ăsta. Cred că ar trebui să intervenim puțin și să încercăm să ducem lucrurile acolo unde, vă spuneam, și chiar am propus, ca să se înțeleagă în concurență neloială, să combată, să interzică aceste practici de prețuri incorecte. Și cred că am rezolvat o parte dintre probleme. Mai ales că, fiind promovat, actul normativ, modificarea fiind promovată prin ordonanță, va fi rapidă și am avea posibilitatea să fie afară o intervenție rapidă. Al doilea lucru care ne dă situația actuală este evident și o știm cu toții, v-ați lovit, cred că cu toții, de această problemă. Prestarea serviciilor cu tarife nesustenabile. Ceea ce e clar că duce multe inconveniente. Doar câteva am punctat aici și le știm cu toții, la odată folosirea de personal necalificat, ceea ce spuneam, într-o pondere destul de mare, angajarea cu fracții de normă, în cazul cel mai fericit, cel nefericit este cel fără forme legale, subdimensionarea dispozitivelor. Aici avem părerea beneficiarilor care sunt oarecum de neînțeles la niște controle ale noastre, remarcând, constatând că de fapt sunt dispozitive subdimensionate, nerespectarea de fapt a posturilor, beneficiarul să avea în sprijinul prestatorului că doamne m-a anunțat că nu mai are o problemă acum, o dificultate și l-am lăsat. Sunt chestiuni care pentru mine sunt de neînțeles. Evident, o condiție esențială a fost punctată și inclusiv se regăsește deci, în manualul pe care vorbea domnul Badea, condiționat de calitate. Lipsa controlului personal este o chestiune și, de fapt, are legătură cea mai mare cu calitatea serviciilor. Ori nu se realizează, ori se face dat într-un formalism care nu aduce nimic benefic. Cu toate că actul normativ încă din 2012 a statuat acest lucru, în schimb are o hibă, nici până acum nu se iau în calcul la oferte, la contracte, nu se iau în calcul la acești oameni de supervizare, șefeturi, obiectiv sau alt personal ca să efectueze controlul. Legea induce această obligație, în schimb, vă spuneam de hibă, se pare că la noi, fără un instrument de coerciție, nu se ajunge acolo unde ne-am dorit. Într-adevăr, lipsa acestor oameni nu este sancționată contravențional. Am corectat asta prin proiectul nou de care s-a spus în lucru și să sperăm că poate modifică puțin și forța dacă nu s-a făcut altfel, printr-o aliniere voluntară, să spun așa. Toată lumea invocă, toată lumea care, sau majoritatea partea beneficiarului, invocă acest refuz al beneficiarului. Nu vrea, domnule, să-mi plătească acest om, nu știu, ce să facă și nu știu ce. Mă rog, trebuie văzut aici și dacă am reușit prin, să zic așa, o impunere a legii. Lipsa dotărilor. Este clar că toată lumea că nu ai cum să reușești să mai recuperezi sau să supraviețuiești, dacă, evident, că trebuie să te găsești undeva de ușeu, să nu mai investești pe mijloace de intervenție. Este un lucru destul de important și acest aspect, ținând cont de faptul că persoana este destul de expusă în anumite situații și lipsa acestor mijloace de intervenție sau de autoapărare pot avea consecințe destul de grave în prisma sănătății, integrității corporale, să nu mai zic că eficienții serviciului de bază.
sau imposibilității de a interveni eficient într-o anumite situații. Evident că și implicarea unor acțiuni fictive are legătură și cu calitatea oferită, nemai fiind interesată, oarecum subminează niște practici în care să remarce să există o stabilitate în obiectiv, având, să zic, alte surse de finanțare ale societății, toate că sunt nelegale. Și cel mai important lucru pe care, nu întâmplător la sala final, va trebui să ne luptăm mult, nu știu cât, dar să sperăm că la termenul de aliniere de anul viitor nu va fi o problemă majoră. Beneficiarii acordă și plătesc servicii de proastă calitate sau servicii nefurnizate. Dacă am rezolvat problema asta, cred că ne va fi mai simplu